Primarul Comunei Roseți, Nicolae Râșnoveanu, ne-a prezentat proiectele finalizate în anul 2020 și viitoarele investiții ce vor fi făcute în localitate începând din această iarnă. Se apropie finalul de an. Ați reușit să implementați și să realizați proiectele propuse pentru 2020? Eu zic că da. Ceea ce n-am putut să fac, adică am promis că anul ăsta se vor începe între două proiecte. Și e proiectul pe Gal, privind baza sportivă, și sala de PCNI, sala de sport, de la școala gimnazială Roseți. Dacă cu sala de sport nu avem nicio vină și asta sunt problemele CNI-ului, cu terenul de fotbal avem și noi o mare vină, pentru că nu ne-am mișcat mai repede. Trebuia să ne mișcăm puțin mai repede. Dar suntem în fază de licitație și cu una și cu cealaltă. De fapt, CNI-ul e în fază de deliberare, adică de evaluare. Așa și cu ăsta altul. Sperăm cât de curând, o să fie o întârziere de o lună, două, dar o să o rezolvăm. Cât privește celelalte lucrări, suntem în termen, suntem în execuție cu ele, școlile, știți foarte bine, trei corpuri de școală s-au executat, au CEU și DEU. S-au încheiat lucrările acolo? Sigur că da. Mai sunt două corpuri de școală, școala corpul B și corpul C, de la școala din centru, care bănuiesc eu că deci școala afară în decembrie este gata, așa mi-a promis constructorul și într-adevăr văd că se ține de cuvânt. Centrala termică funcționează săptămâna asta, deci e bine, sunt în termen cu ea și nu rămâne decât corpul de școală în care am învățat și bunicii noștri. Dar, prin lucrările de consolidare care se vor executa, țin să vă spun că acea școală va mai rezista poate încă 100 de ani de acum încolo. Ați putut derula acolo lucru. Voi face, rămâne totuși să funcționeze CDI-ul, clasa de informatică, sala, așa zisă, sala de sport, vreau să-i dau cu totul și cu totul altă utilitate și aș vrea chiar să o folosesc sala aia, pentru că e puțin mai mare, să o folosesc ca centru de distribuire a cornului și laptelui. Și dacă s-ar putea și pentru, dacă putem să fim incluși în cele 100 și ceva de școli în care s-a atribuit o masă caldă copiilor. Să impune acest lucru. Chiar aș dori să vedem în ce și condiții să fac exact și un after school. Copiii a căror părinți lucrează și mama și tata, să poată servi masa și cu o contribuție a comunității mai consistentă, să putem să rezolvăm și acest lucru. Pentru copii ai căror părinți lucrează. Vine și o contribuție în partea părinților și la ora 6 sau la ora 7 copiii sunt duși acasă, pentru că avem și cu ce, avem un mijloc de transport cu care, pentru că copiii sunt nevoiți să deplaseze pe o distanță anume. Deși există o singură localitate, dar distanța de la un capăt al localității până la școală e aproape 2 km. Și e un... De transport. E vorba și de siguranță, siguranța copiilor. Mai ales și mici, vă dați seama, din partea de nord, ca să ajung la grădință, la școală, în centru, e mai greu.
Iar deci suntem în grafici acolo. Iar lucrările de modernizare și extinderea rețelii de distribuție apă și canalizare, suntem în termen, ne executăm lucrările. Asta e situația. Dacă stau să mă gândesc, nu se puteau face, executa mai repede, pentru că legislația impune niște reguli și impune niște termene și, ce să vă spun, niște etape pe care trebuie să le parcurgi, că vrei, că nu vrei, trebuie să le parcurgi. Și mai ales lucrările pe Uniunea Europeană, v-am mai spus eu întotdeauna, sunt lucrări de lucrări, adică acolo știi foarte bine, ai accesat și acolo fără echivoc, fiecare bănuț este bine calculat și bine gândit. Sunt niște reguli pe care trebuie să le respecti, așa este, mai greu, dar asta e. Dacă vrei să faci ceva și sigur, fondurile europene te obligă. Da. În această perioadă ați putut derula mai bine lucrările la școli pentru că elevii se află acasă în învățământul online? Da, dar tot așa ne impune niște reguli. Pe perioada de execuție, constructorul trebuie să obligă să respecte niște reguli pe care în alte vremuri nu le respecta pentru că erau liberi. Trebuie să ai foarte bine organizat procesul de muncă pentru că asta e situația. Adică trebuie să respecti distanța asta socială, trebuie să... Da, foarte bine. Eu vă spun o chestie. Constructorii la ora actuală au niște obligații în plus. Și pe lângă treaba asta vă dați seama că trebuie una să muncești așa cum muncești și alta să muncești o zi întreagă, cu masca la gură și cu... Da. Aveți copii cu probleme care nu au, de exemplu, internet sau nu au tablete? Aceștia au primit tablete? Din câte cunosc eu, nu. Domnul director a discutat cu mine această problemă. Am zis, bine că ne-a dat guvernul niște... Tablete, da. Dar am zis să și accesăm pe programul ăsta al Uniunii Europene, să și accesăm. Am discutat cu domnul director, este deja implicat în problemă, pentru că greșit toată lumea aruncă spinarea primarilor. Nu știu, am impresia că primarii ăștia, de la un timp încoace, gândesc că ar trebui cumva să existe o facultate între asta pentru primar, nu administrație publică. Că primarul trebuie să fie de toate. Până la urmă, poate să fie el, trebuie să fie și medic, trebuie să fie de toate. Da. Nu știu cine ar putea să facă față tuturor obligațiilor pe care le are. Dar asta este. L-a ales lumea, având încredere în el, și trebuie să o ducă la bun final. Asta e. Da. A început sezonul rece. Ați început să strângeți dosarele pentru ajutoarele de încălzire? De față nu vedeți că dăm bani. Ați început deja să dați. Câți beneficiari aveți? Păi, dacă vreți, dăm acum la cei cu 416. Am înțeles. Sunt 65.